Salutare prietene și bine te-am găsit! Trebuie să-ți transmit un mesaj foarte important. Ești pe cale să pășești într-o lume minunată. Numele meu este Verdini și te invit să descoperim împreună o lume a curiozității și a misterelor. Te invit în universul magiei. Dar înainte, trebuie să-mi promiți ceva. În primul rând, aș vrea să nu dezvălui niciodată nimănui secretele pe care le vei afla. Mai apoi, trebuie să știi că orice truc, oricât de simplu ar părea, are farmecul lui și poate fi fascinant dacă este realizat cu maestrie și entuziasm. Promite-mi că vei avea răbdare, pentru că, deși magia pare doar o joacă, în realitate este o adevărată artă. Exersează mereu și nu renunța niciodată, oricât de greu ar părea. Învață din greșeli și perfecționează-te. Universul magiei este făcut din bucurie și imaginație. Trebuie să crezi pentru ca magia să existe. Sunt Verdini și haideți să pășim în această lume uimitoare a trucurilor de magie. Salut din nou! Am pregătit o surpriză cu cărți de joc. Sunt cărți de joc obișnuite. Șerban, așa cum ai și tu acasă, așa cum avem toți. Cărți de joc, pur și simplu. Se poate vedea. Când spun pachet de cărți obișnuit, mă refer la un pachet de cărți pe care îl găsim cu toții în orice casă. O să trec așa cu cărțile de sus în jos și te rog pe tine să mă oprești oriunde dorești, punând degetul în fluxul de cărți. Da. Hai să vedem. Aici? Da. Te rog să iei cartea, să o arăți publicului. Perfect. Am aruncat cărți peste ea și a rămas în aceeași poziție, adică undeva în pachet. Da. Te rog să pocnești din degete. Ridică prima carte. Nu se poate. De ce? Ce Aceasta anume? e cartea mea și era în mijlocul pachetului. Ai avut un 7 de inimă roșie? Da. Hai să mai facem o dată, puțin diferit. Uite, am pus-o deasupra, da? Te rog să tai pachetul. Îl îndreptăm ca să nu spună cineva că avem vreun semn. Taie pachetul oriunde dorești. Îndreaptă-l din nou, exact așa. Pocnește din degete. Ridică prima carte. Nu se poate. Din nou. Din nou 7 de inimă roșie. Cărțile au puterea de a se influența una pe cealaltă. Atenție, o să las 7 de inimă roșie aici. Pocnește din degete. Îl vedeți. Atenție. Wow. Le-a făcut pe toate să pară a fi 7 de inimă roșie. Deși arată ca un 7 de inimă roșie, eu cred că este doar o iluzie. E doar în mintea noastră, cum s-ar spune. Ăsta este singurul 7 de inimă roșie pe care îl avem. Nu mă crezi? Și pentru ultima dată îl punem aici și le influențează pe toate. Pocnește din degete. Wow. Dar Se poate vedea că nu avem spate dublu. Pachetul este un pachet obișnuit. Impresionat? foarte impresionat. Dacă vrei să afli, rămâi alături de noi. Haideți să aflăm secretul pachetului de cărți. Acest pachet de cărți de joc este special pregătit pentru magie. Jumătate dintre cărți sunt 7 de inimă roșie. Sunt așezate alternativ. Un 7 de inimă roșie și o carte obișnuită. Un 7 de inimă roșie, o carte obișnuită. 7 de inimă roșie este mai scurt decât celelalte cărți. Asta înseamnă că atunci când ținem pachetul cu fața în jos, iar ultima carte este orice altă carte în afară de 7 de inimă roșie, putem să facem această mișcare și vor cădea câte două cărți, creând iluzia că este câte o singură carte. De fapt,
acum au căzut 2, acum încă 2. Uitați, cartea de deasupra este un 7 de inimă roșie. Mai dau o dată, din nou 2 cărți, cea de deasupra este un 7 de inimă roșie. Pentru început arătăm pachetul, pretinzând că este un pachet obișnuit. Bun. Dacă vă amintiți, l-am rugat pe Șerban să aleagă o carte. Am trecut în felul acesta prin cărți, iar el m-a oprit punând degetul undeva. Să presupunem că m-a oprit aici. Oriunde m-ar opri, cartea de deasupra va fi întotdeauna un 7 de inimă roșie. Așadar, el a ales fără să știe 7 de inimă roșie. Am pus pachetul deasupra și în momentul acesta eu am deja un 7 de inimă roșie, prima carte. Corect? Corect. Bun. După ce i-am arătat că prima carte este 7 de inimă roșie ca prin miracol, l-am rugat să taie pachetul. A tăiat pur și simplu pachetul și din nou prima carte este un 7 de inimă roșie. L-am rugat din nou să taie pachetul și din nou prima carte este un 7 de inimă roșie. Oriunde ai tăia, va fi un 7 de inimă roșie. Poate să taie la infinit. Acum, după ce a văzut că 7 de inimă roșie apare întotdeauna deasupra, i-am spus că 7 de inimă roșie poate să influențeze toate celelalte cărți. Am profitat de moment și am întors pachetul astfel încât să pot plasa 7 în spatele pachetului. În loc să fie deasupra, l-am pus de desubt. Acum, țin cărțile cu fața către sus și le dau drumul în felul acesta, arătând că tot pachetul este format exclusiv din 7 de inimă roșie. Ia uitați. Un miracol. 7 de inimă roșie se repetă peste tot în pachet. Dacă mutăm din nou 7 de inimă roșie deasupra pachetului și ținem pachetul normal cu spatele către sus, când le arătăm așa, sunt din nou cărți obișnuite. Eu vă recomand să creați o proprie poveste, să experimentați foarte mult cu acest pachet, pentru că în realitate sunt nenumărate posibilități de a prezenta acest număr de magie. Este unul dintre preferatele mele și sper că vă place și vouă. Distracție plăcută! Hei! Hai să transformăm o bagnotă de hârtie. Sau nu e o bagnotă? Nu, e doar o hârtie. Ah, sigur? Ia să o împăturesc un pic. O să o strâng un pic în pumn. Suflă. Suflă. Mersi. După cum spuneam, o bancnotă. Vrei să verifici? Mersi. Nu, chiar poți să verifici. Este reală, e plastic. Eu cred că ți se pare. Dă-mi-o puțin. Fii atent. O să facem așa. O strâng din nou. Te invit să sufli. Dacă vrei să afli, rămâi alături de noi. Pentru a transforma o bucată de hârtie într-o bancnotă adevărată, ai nevoie în primul rând de o bancnotă pe care o vei ascunde în secret în acest degetar. Cum procedezi? Pentru început, în secret, împăturești bancnota și o pui în degetar. Apoi, lași degetarul pe degetul mare. Așa arată. Ca să nu vadă nimeni degetarul,
ții această bagnotă cu mâna dreaptă, ținând degetarul ascuns în spatele hârtiei. E simplu. Așa arată pentru mine, așa arată pentru voi. Totul este foarte simplu. Acum împăturim această hârtie tot timpul, având în vedere să ținem degetarul în spatele hârtiei, pe cât posibil. Când este împăturită suficient, strângem hârtia împreună cu degetarul în mâna stângă. Când tragem degetul mare din degetar, vom scoate și bagnota ascunsă în degetar. Rapid punem hârtia înapoi în degetar, lăsăm degetarul din nou pe degetul mare și despăturim bagnota adevărată. Vă mai arăt încă o dată. Împăturesc bagnota ținând tot timpul degetarul în spatele bagnotei, strâng bagnota împreună cu degetarul în mâna stângă. Când scot degetarul, scot și hârtia din degetar, le înlocuiesc punând bagnota adevărată de data asta în degetar, strâng, păstrez doar hârtia și miracolul este înfăptuit. Acum știi cum să transformi oricând o bucată de hârtie într-o bancnotă adevărată. Distracție plăcută! Salut! Tot eu, Verdini, cu un număr surpriză. Fii atent. O să pun batista asta aici. Puțin praf magic de la nas. Suflă, te rog. Mersi. A dispărut și o poți prinde oricând din aer. Dar... Nu-mi spune, n-ai văzut-o când plutea aici invizibilă fiind? Nu. O să înțelegeți imediat cum funcționează. Probabil că v-ați întrebat ce este cu acest deget fals. N-avem nimic de cusut. Asta este unul dintre cele mai mari secrete ale magiei. Degetarul acesta îl țineți pe deget, iar cu batista îl acoperiți în felul acesta. Practic, în momentul ăsta arătați publicului că aveți o batistă simplă pe care o țineți la vârful degetelor. Cu cealaltă mână formați un loc în care să puneți degetarul. Da? Am lăsat degetarul aici, pur și simplu, cu degetul mare, așa. Iată. Asta este mișcarea. Mișcarea completă arată cam așa. Am pus aici și acum continui să pun batista cu toate celelalte degete pe rând, de la degetul mic, pe rând. Am pus-o pe toată în degetar. Acum, cu degetul mare, fur degetarul, dar continui să fac mișcarea ca și cum aș insista să pun batista în pumn. Las mâna pe masă, relaxată, pretind că țin batista în continuare, suflu și dispare. Cu cealaltă mână o prind din aer. Îmi imaginez desigur că este în aer și cu mâna goală prind batista din aer. Acum pot arăta prin simpla extragere a batistei că a apărut din nou. Haideți să mai facem o dată. Mâna asta este goală, mâna dreaptă este evident doar cu batista roșie. Țin pumnul în felul acesta cât să am loc pentru degetar. Vin cu degetarul în pumn, îl las acolo, continui mișcarea cu toate celelalte degete, punând batista în degetar. Fur degetarul cu degetul mare, continui mișcarea cu celelalte degete, las mâna dreaptă, știți,
avem degetarul aici, însă este orientat către mine, las mâna dreaptă relaxată pe masă și continui să pretind că am batista în mână. Suflu și batista a dispărut. În continuare pretind că batista este în aer. Mă comport ca și cum aș vedea-o în aer. Întind mâna, o prind din aer, lăsând degetarul înapoi în pumn. Mișcarea arată cam așa. Scot batista și miracolul a fost înfăptuit. Trebuie să fiți foarte atenți să nu vă descopere niciodată nimeni degetarul, pentru că, după cum v-am mai spus, este unul dintre cele mai mari secrete ale magiei. Distracție plăcută! Hei, cum ar fi să poți să citești gândurile oricui ai dori în orice moment? Cred că destul de interesant. Și o să facem un experiment. Șerban, vreau să-ți alegi în minte un număr de la 1 la 60. Îl ții în minte, nu mi-l spui mie, te rog. Gata, îl știu. Te-ai hotărât? Rămâi la el, îl ții bine minte, da? Bun. Aici am numere aleatorii. Unele se repetă, altele nu se repetă, sunt numere de la 1 la 60. Singurul lucru pe care tu ar trebui să-l faci este să-mi spui pe ce cartonaș îți identifici numărul. Sigur că pe fiecare cartonaș sunt foarte multe numere. Nu. Nu este aici, da? Da. Pe ăsta este? Da. Pe ăsta este? Nu. Pe ăsta este? Nu. Pe ăsta este? Nici pe ăsta? Nu. Bun. Vreau să vezi că pe cartonașele astea sunt foarte multe numere care se repetă. Și în niciun caz nu cred că este numărul la care te gândești tu. Corect? Este cumva numărul 2? Da. Dar cum ai reușit să... Am pătruns în mintea ta. Sau poate e un secret pe care încă nu-l cunoști. O să-l aflăm imediat. Știați că puteți fi telepatici? Poate că nu, dar acum cu siguranță veți fi. Avem aici cele 6 cartonașe cu numere aleatorii de la 1 la 60. Orice număr ți alege în minte, îl vei găsi doar pe anumite cartonașe. Să presupunem că alegem numărul 10. Haideți să vedem pe ce cartonaș găsim numărul 10. Pe cartonașul acesta nu este. Pe cartonașul acesta nu este. Pe acesta este și ținem minte primul număr din colțul acesta. Este 2 în cazul nostru. Ținem minte numărul 2. Mergem mai departe. Nici pe cartonașul acesta nu este. Pe cartonașul acesta este. Unde? Uitați-l aici. Din nou, ținem minte numărul acesta și îl adunăm cu primul. Avem 2 plus 8, 10. Pe următorul cartonaș nu este. Practic, ca să aflăm numărul la care cineva s-a gândit, știm că numărul lui este doar pe aceste două cartonașe. Tot ce avem de făcut este să adunăm primele numere din colțul din stânga. În cazul nostru 8 plus 2, 10. Haideți să alegem numărul 25. Să vedem. Pe primul cartonaș nu găsim numărul 25. Pe al doilea nu găsim numărul 25. Iată-l pe al treilea și ținem minte numărul 16. Nici aici nu găsim numărul 25. Din nou l-am găsit aici. Avem 16 plus 8, 24. Și din nou găsim numărul 25, uitați-l aici. Avem 24 plus numărul 1, 25. Am aflat numărul la care te-ai gândit. Bine v-am regăsit!
Șerban, și voi cei de acasă, avem aici 3 sfori de mărimi diferite. Te rog să le verifici puțin. Cea lungă este ok. Da, îți mulțumesc. Cea scurtă doar o sfoară. Da. Și cea medie? Tot o sfoară. Mă bucur foarte mult. Ești 100%? Ești sigur, da? Da. Vrei să mai tragi de ele sau ceva? Vrei să... Nu mai e nevoie. Nu, am înțeles. Uite, le iau în ordine crescătoare. Da? Avem acolo medie, mare și mică, corect? Da. Suflă puțin. Wow. Sunt pur și simplu egale. Însă, dacă le aduci din nou pe toate sus, Wow. au revenit la forma inițială. Cum ai făcut asta? E incredibil. Dacă vrei să afli, Șerban, rămâi cu noi. Vreți să aflați secretul sforilor? Haideți să vedem. Avem așa. Avem 3 sfori de mărimi diferite. Una mică, una medie și una mare. Ok. După cum puteți observa, le-am aranjat în mâna stângă în ordine crescătoare. De la stânga la dreapta, stânga mea, cea mică, medie și mare. Sunt așezate în ordine crescătoare la vârfurile degetelor. Capetele, sforii mici, formează o buclă, aducându-le pe amândouă în mâna stângă, în partea stângă. Celelalte 2 capete le aduc în partea dreaptă. Le ținem pe toate la vârfurile degetelor cu degetul mare. Mâna stângă le ține ferm. Cu mâna dreaptă prind capetele din dreapta, cele 3 capete ale sforii, iar cu mâna stângă țin ferm și separ mâinile. Așa se vede din spate. Se formează o buclă chiar în jurul sforii mari. Iată, așa se vede din spate. Ok? Din față pare că am 3 sfori de mărime egale. Din spate se vede că am format o buclă cu cea mică și cu cea mare am creat iluzia a 2 sfori. Acum, ca să le aduc la forma inițială, apuc pur și simplu de oriunde, le scutur, le dau drumul și ele se separă căzând pe masă în forma inițială. Salut din nou! Am pregătit o surpriză pentru tine. Avem aici o paletă obișnuită din plastic. Poate fi văzută pe ambele părți pentru că este o paletă pur și simplu obișnuită. Da. Se întâmplă uneori dacă un entuziast care crede în magie suflă cum trebuie, să apară un ban. E un ban din plastic. Asta nu-l face mai puțin valoros în orice caz. Mai ales că, poți să vezi, nu mai avem încă un ban și totuși atunci când sufli, Wow. hei, încă un ban. Și știi ceva? Mai încercăm o dată. Suflu eu. La mine nu merge, Șerban. Ia suflă tu. A mers. E foarte ciudat, la tine merge, la mine nu merge. Poate Ce-i că și eu cu credeam magia în asta? Magie. Da, crezi mai mult decât mine, nu? Poate. E posibil. Așa se întâmplă cu copiii, însă țineți aproape pentru că vreau să vă spun și secretul. Iată secretul paletei care poate să producă bani. Paleta este o paletă obișnuită din plastic. Avem 3 monede, de asemenea din plastic, pe care le vom folosi în felul următor. 2 dintre ele le vom ascunde în mâna stângă, în felul acesta, separat, astfel încât atunci când va fi nevoie, vom da drumul pe rând la fiecare monedă în parte. Să începem. Trebuie să punem pe paletă
o monedă. O punem în felul acesta. Acum, o să întoarcem paleta astfel încât moneda să nu se vadă. Da? Am spus mai devreme că monedele celelalte vor fi ascunse în mâna stângă. Ținem mâna într-un mod natural, astfel încât să nu bănuiască nimeni că am avea ceva ascuns în mână. Acum, paleta o vom arăta cu o mișcare secretă. Mișcarea este în felul acesta. Practic, arăt aceeași parte a paletei, iar oamenii vor crede că nu am nicio monedă. În realitate, eu am o monedă ascunsă pe partea asta. Cum fac să arăt aceeași parte, pretinzând că le arăt pe ambele? Atenție! Când întorc paleta în felul ăsta, răsucesc în același timp degetele în felul acesta. Deci avem o răsucire laterală și o răsucire verticală. Da? Combinate arată așa. Arătăm aceeași parte, pretinzând că arătăm ambele părți. Bun. Acum facem o mișcare magică și răsucim o singură dată paleta. Uite așa. De la început. Facem o mișcare magică și răsucim o singură dată paleta. Bun. În momentul în care suntem surprinși că a apărut o monedă aici, pretindem din nou că o aruncăm pe masă. Facem această mișcare. În același timp, din mâna stângă, aruncăm o monedă. Și pare că moneda de aici ar fi căzut. De fapt, a venit de aici din mâna stângă. Repetăm mișcarea. Așa arată. Acum, reluăm mișcarea. Arătăm din nou că paleta este goală. Se vede. O mișcare magică. A apărut din nou moneda și repetăm aceeași mișcare, lăsând cealaltă monedă să cadă din mâna stângă. Din nou arătăm paleta pe ambele părți, facem a treia monedă să apară și acum pur și simplu ne bucurăm că am reușit să facem bani prin simpla magie a mâinilor. Bine v-am regăsit! Avem aici 3 pahare magice, Șerban. Sunt 3 pahare magice de culori diferite și 3 biluțe pentru fiecare pahar în parte. Șerban, înainte să încep, vreau să verifici paharele astea, să se vadă că nu avem nicio gaură în pahar. Sunt pahare obișnuite. Pahare obișnuite, da. Mă bucur. Fii atent. Am pus această biluță aici, o acopăr, pocnesc din degete și a ajuns jos. da, e deosebit de interesant. Privește. Privește. Wow, toate 3 au ajuns sub paharul galben. Cum ai făcut asta? Dacă vrei să afli, rămâi cu noi. Iată secretul paharelor magice. Avem 3 bile pe care publicul le vede tot timpul. Dar mai avem încă o bilă ascunsă aici în paharul de la mijloc. Este o bilă suplimentară de care publicul nu trebuie să știe niciodată. Ăsta este secretul nostru. Am spus că este în cupa de la mijloc. Pentru început, le prezentăm în felul următor. Luăm paharul de jos, îl punem în dreapta. Paharul de la mijloc, îl punem la mijloc, având bila secretă ascunsă sub el, și paharul al treilea în dreapta. Luăm prima bilă, o punem peste paharul de la mijloc, punem paharul de aici, deasupra, pocnim din degete și arătăm că bila a ajuns acolo.
În realitate, este cealaltă bilă, pentru că cea pe care am pus-o pe pahar rămâne tot timpul ascunsă acolo. Bun. Acum întoarcem paharele și repetăm mișcarea. Paharul acesta, care are cealaltă bilă, îl punem deasupra primei bile. Luăm următoarea bilă pe care o acoperim din nou cu paharul. Pocnim din degete și a ajuns și ea de desubt. Sigur, voi știți că este de fapt ascunsă aici, iar cea de aici este bila suplimentară de care publicul nu știe niciodată. Repetăm mișcarea. Întoarcem paharele, din nou cu bila ascunsă în pahar, acoperim celelalte două bile, luăm cealaltă bilă, le acoperim și pe astea, pocnim din degete și au apărut toate trei aici. Iată secretul paharelor magice. Salut din nou! De data asta o să folosim o batistă roșie, o închisoare pentru monede, foarte interesant, și o monedă. Avem aici o monedă. Te invit pe tine să o măzgălești, să o semnezi astfel încât să fim siguri că este o singură monedă cu semnătura ta pe ea sau cu opera ta de artă, pentru că văd că ești un desenator desăvârșit. Bun. Acum, te rog să desfaci tu elasticele astea. Eu nu vreau să ating nimic. Le desfaci bine. Curaj. Așa. Perfect. Și vreau să pui moneda în închisoare. Aici? Da. Pui din nou capacul ăla și pui încă o dată elasticele așa cum au fost. Vezi să nu scap moneda, că așa, să fie pe centru. Asta e. Pe centru, ca să nu poate scăpa. Să nu poată ieși de acolo, oricum mai face. Da? Și încă unul și gata. Gata. Acum pot să o ating și eu. Iată, este prinsă între cele două plastice, impenetrabile. Impenetrabile, pur și simplu. Ce vreau să fac? O să pun această închisoare în batistă și o împăturesc să fie și mai greu de penetrat. Știu la ce te gândești. Nu mai pot să o văd, da, dar se aude. Asta e important. Da. Și uite, o să o împăturesc în continuare, pur și simplu. Așa, da? E corect? Da. E împăturită, da? Da. Suflă. E chiar asta. Chiar moneda ta. Nu-mi vine să cred. Uite, este în continuare împăturită și împachetată. Și vreau să vezi și închisoarea, te rog. Iată. Închisoarea este... E închisă, e intactă, e cum am lăsat-o. Exact cum ai lăsat-o tu, Șerban. Ești surprins? Cum ai făcut? Mai mult decât surprins. O să-ți spun imediat. Rămâneți cu noi. Dragi prieteni, haideți să aflăm cum facem moneda să evadeze din această închisoare. Pentru început, vreau să vă spun că închisoarea are un secret foarte simplu de utilizat. Și anume, când apeși pe închisoare, închisoarea creează un spațiu prin care moneda iese nestingherită. Cum folosim asta în avantajul nostru, fără ca oamenii să știe? Folosim această batistă și plasăm închisoarea pe mijlocul batistei, în partea de sus, o împăturim în felul acesta, o ridicăm în felul acesta în mâna dreaptă sau stângă, depinde de fiecare persoană în parte, împăturim și partea de sus și acum spunem: moneda se aude în închisoare, este aici, incontestabil, da? Mâna stângă vine și ține de această parte a batistei. Când scuturăm, apăsăm pe monedă și moneda cade efectiv în palma stângă. Ca să nu se vadă, ținem în continuare mâna aici, acoperind moneda cu batista. Împăturim în continuare închisoarea peste monedă și prindem moneda cu două degete. Acum
o singură suflare, lăsăm moneda să cadă și miracolul s-a întâmplat deja. Totul poate fi dat la examinat.